Salutare toată lumea, pe mine mă cheamă Denis și bun venit la o nouă serie pe acest canal. Această serie este denumită seria Denis Neighbor. Nu e Hello Neighbor, e Denis Neighbor pentru că eu o fac normal. Suntem aici la vecinul, forță pe state, în fine, o nouă serie, un nou joc. Știu că n-am mai postat. Ok. N-am mai postat de o lună. Primul episod a fost chiar ok, 18 vizualizări, 5 like-uri, chiar mă bucur și vă mulțumesc foarte mult că mi-ați dat like, subscribe, am văzut că mi-a mai dat. Vă mulțumesc foarte mult și vă promit adică că mă voi ține de YouTube. Chiar îmi place să filmez și să pun jocurile mele preferate. Poate o să pun și Fortnite, bine, chiar mi-a plăcut Fortnite. Acum pun Hello Neighbor, mie îmi place rău de tot acest joc, nu știu de voi. Eu am crescut cu acest joc, m-am uitat la Rafael, la Max Infinite, m-am uitat și la ăștia din state, m-am uitat, nu știu să zic un youtuber din state, dar în fine. Haideți să începem în forță această serie și să ajungem măcar până în actul 3. Am o vag idee cum să ajungem, cum să trecem de primul act și de al doilea. În al treilea chiar m-am oprit și când eram mic, habar n-aveam cum să trec. Bine, aveam o treabă și în al doilea nu mi era greu. Bine, mi era greu și să trec de basement, că nu știam să trec, dar în fine, cu timpul am început să înțeleg și în al treilea am început să înțeleg cum e să iei keycard-ul, cum e să iei ranga, chestiile astea sunt chiar ușoare dacă te gândești. La card era chiar, trebuia să ai 10.000 IQ ca să știi. De unde? Doar puneai, apă caldă, hai. Te pup, Doamne, de 6 ani n-am mai văzut. De 6 ani n-am mai văzut, Doamne, te iubesc. Dă-ți te pup. Dă-ți te pup, puiule, Doamne, te iubesc din toată inima mea. Ești dracu de aici, dă sclav ce ești. În fine, văd cât de repede. Uitați mingea mea. Hei, ce faci, mă, frate, cu mingea mea? Te joci fotbal? Hai să mișcăm fotbal împreună. De ce dai, mă, cu roșia mine? Nu vrei să vezi aici un gol? Gol! Să mai primesc înapoi, că e mingea mea, fraiere, neata. Bă, zât! Marș! În fine, nu știu ce a vrut ăsta să mă pupe, așa că o să-i dau un nacolbo cum dă Cristiano Ronaldo. Minutul 94. Ronaldo free cu Spania. 3-3. Ronaldo face 4-3 și dă gol! Ce fraier ești! Sângele chiar a sărit și... În fine. Ești un fraier. Bă. Să plângi. Plânge liniște acolo. Am la ranga. N-am nevoie de rangă. Nici nu înțeleg de ce e o rangă în acest act. Am nevoie de la micu. L-am prins acum. Dacă vreți să fac și episoade cu alfa-urile, că le am și pe alea, știu că le-a dat gratis pe Steam. Nu! De unde ești? De unde ești? Doamne, ce m-a speriat. Bă, dacă vă dați seama că am mai filmat odată acest episod. Băi, deci m-a speriat căcatul ăsta de vecin. M-a speriat în așa hal încât am țipat, bă, și mi-am întors așa camera. Bine că n-am facecam-ul pentru că nu îmi place să filmez de acum cu facecam-ul, nu știu. Adică am filmat la Clash Royale, dar mă gândesc să încep așa să filmez fără facecam, până mi-aș o cameră performantă să mă vedeți mai bine. Dar mai vedem ce jocări mai postăm. Dacă nu uitați că dacă vă place acest episod sau vă place această serie de Hello Neighbor pe care o vom face, nu ezitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Vă ia maxim 4 secunde și e gratis, adică și internetul e gratis dacă e să o iei așa. Tot e gratis aproape în lume, bine, nu chiar totul, dar în fine, v-ați prins voi și mi-a plăcut foarte mult casa asta când eram mic. Îmi plăcea, nu știu dacă știți, stați puțin că nu intru acum în basement, doar arunc cheia și dacă mă bagă și pe mine în căcat. În fine, dacă moreai de foarte multe ori, dacă te prindea vecinul gen, aveai două cutscene-uri. Unul te ducea într-o căsuță mare și te uitai așa în sus în partea dreaptă și vedeai pe vecin cum sapă pe cineva, cum sapă gen groapa cuiva. Și mai era încă un cutscene în care el făcea accidentul și în spatele lui era Umbra. Umbra, știți, personajul acela negru, Umbra aia mare cu care o să ne luptăm în ultimul act, din câte știu eu, la final gen. Și era mașina aia de pizza. Și în mașina aia de pizza, din ce mi-aduc eu aminte de când eram mic, că știu că a făcut, nu știu dacă a făcut Max Infinite sau nu știu cine a făcut povestea sau să ne explice, sau dacă era din state, Umbra era în acea mașină.
Dacă știți, vecinului i-a murit fiica, pentru că copilul lui avea doi frați, avea doi copii de fapt, o fată și un băiat. A murit de pe casă, de acolo, sau a fost împinsă de pe casă, nu știu. Se vede și acolo, cred, că de acolo a fost împinsă. Că nu cred că a venit un asteroid și i-a făcut așa la casă lui. Dar de-aia devenit de bun, că a murit fiica. Ăsta își sparge singur geamurile. Doamne, ce terminat ești, bă, lasă-te. Ia-ți un job, mă, frate. Ia-ți un job. Cumpără-ți, mă, frate, un job, că nu ești de... Nu ești. În fine. Și asta, mie mi se pare foarte interesant să aflu povestea. E o poveste foarte bună, părerea mea, și chiar mi-a plăcut să o aud. Când eram mic, chiar mi-era frică de vecin când mă prindea. Sincer, mie chiar mi-era frică de vecin. Da, asta este. Acum alte vremuri au trecut, au venit alte jocuri, poate mai bune, poate mai proaste, dar tot pentru mine rămâne Hello Neighbor. Ăsta vechi rămâne preferatul meu. Ăstea mai noi nu prea îmi plac. Adică nu știu, nici că le-am încercat sau ceva de genul, dar nu-mi plac mie așa. Nu-mi place mie Hello Neighbor. M-a jucat și Secret Neighbor, ăla online, parcă. M-a jucat și Hello Neighbor Hide and Seek cu verișoara mea. Băi, a fost chiar mișto la Hide and Seek, dar nu prea îmi plăcea mie, că nu era așa acțiune, nu era, era după poveste, ce-i drept, dar era după poveste și mi-a plăcut. Dar nu știu, nu mă atragea pe mine cum atrage Hello Neighbor-ul ăsta. Nu pot să zic că, bine, normal, ăsta e originalul, ăsta e cu act, dar primul a fost la Alpha 1, care avea casă, nu știu dacă, ba da, era aia cu roller coaster, ba nu era cu roller coaster, dacă mi-aduc aminte bine, era așa o casă simplă. Sau chestii ciudate din acest basement și pot să spun că mă sperie. Dacă eram Denis din trecut, chiar se speria și cred că nu mai intra deloc aici, stătea acolo în căsuța aia. În fine, vom da de asta și vom intra în actul 2, dar mai întâi vreau să vă spun că la actul 2 nu vreau să termin să deschid uși sau de-astea, vreau efectiv să sar pe trambulină. Așa că o să-mi ia foarte mult. Bun, vină fraierul după mine și începem. Mamă, ce nostalgie cu melodia asta, ce nostalgie incredibilă. Melodia din Alpha 1 chiar mi-atrage așa multă nostalgie. Când mă uitam la Rafael la Max Infinite, cred că am menționat de prea multe ori, dar e m-a inspirat să mă apuc de YouTube și Shelly dinainte, că acum ai Beach Please, e mai... Ia cumva acum Shelly, numai cum era înainte, făcea videoclipul cu Five Gang, vai, doamne. Ăsta e videoclip de nostalgie, să nu e videoclip de gaming. Bun. Chestia de asta să-mi facă și ăsta-i fisul. Gen, ăsta e fisul, cum ar veni, un carton care vine din pământ. Aici, ăsta e basementul lui. Așa de mare, încolo nu cred că e nimica. În basementul ăsta cred că vom intra noi în actul 3 și ne vom bate cu umbra. După cum vedeți, o lumină foarte mare, venim de aici, foarte mare acest basement. O fi noi foarte mici, și ni se pare aceste lucruri foarte mari, pentru că și asta ar putea fi o teorie, că noi suntem foarte mici și ne imaginăm lucruri. Poate vecinul nu este așa de rău pe cum pare, dar asta a fost doar o teorie de-a mea, nu știu dacă e chiar așa de reală sau e așa de credibilă. Aolo, doamne, iară m-a speriat, bă, frate, care erau mă șansele să vină direct afară? Dar în fine, ăsta oricum are acum, zici că e Mbappé să moară, sorsa. Sau deci televizorul de afară, șefule, închideți, că îți consumă core și după plângi. În fine, haideți să punem astea mai repede până vine grasul. Deja se apropie. Bun, prima încercare. Bun, chiar sunt bucuros pentru prima încercare. Dacă îmi dărâmea ești un terminat prost de tot dat. Ți-am zis acum ca să știi, pentru viitor. Bun, prinde-mă, că nu, chiar n-am chef, nu înțeleg, mă, de-a la cap. În fine, pentru... prinde-mă iară, mă, doamne, nu te suport, doamne, nu te suportă nimeni, omule. Aruncă-te în cap. Vedeți? Ăsta oricum o să se ia după comportamentul vostru și după stilul vostru de jucat, gen, de a juca Hello Neighbor. Pentru că ăsta acum știe că eu vin pe acolo, dar nu știu, de-aia mi-a schimbat strategia. Ce prost sunt. Și acum ăsta auzi și o să... Doamne, cât de terminat să fim, bă, eram în fața lui, bă, frate, bă.
Frate, nu sunt așa de negru, omule, nu sunt negru, doamne! Dacă dau în el o să vină jos, așa că o să trebuia să fac un singur lucru care chiar merită. Da. Noi suntem acum în casa, prima casă, gen, în casa normală, cum ar veni. Asta... Mai pus el acolo, mai construit eu ceva, dacă îmi dărâmea și terminat. Chiar mi-a dărâmat prostul. Doamne, ce prost ești, doamne, meriți bătut. Bă, frate, odată urcă. Felicitări, ești prea prost. Dacă ăsta mă urcă aici odată mă împuși. Bun, am făcut un progres foarte mare, deci vă zic eu că un progres foarte mare ăsta pentru mine. Mai trebuie să mai punem decât o singură dată asta și dacă mai sar de 254 de ori, eu zic că o să puteți să ieșim de aici. Sau chiar acum. Băi, incredibil, am sărit de la vecini în casă, mi-a trebuit decât câteva de-astea. Ia mai sărim o dată și am fugit. Incredibil acest act, incredibil acest gameplay, incredibil acest joc, cred că a câștigat parcă Game of the Year, nu știu dacă mi-aduc aminte așa de bine. Mi-a tras atenția genul, o să ne vedem noi cum ar veni. O să ne mai întâlnim noi, privire. Doamne. Cam atât a fost cu acest episod, am vrut să facem o introducere a acestei serii. Prima oară vom termina jocul, apoi vom mai dezluși mistere, vom mai vedea chestii pe care poate nu le-ați mai văzut, poate le-ați văzut la Max Infinite, dar vreau să vi le rearăt ca să vă aduc aminte de acest joc. E pe Neva, le-am luat la 15 lei, era o ofertă foarte generoasă și n-am putut să rezist. Foarte interesant, eu am fost Denis, sper să ne revedem în curând, v-am pupat, pa, pa!